Bună seara! Bine ați venit la Filosofii, podcastul care îți aduce stomatologia în căști, pe ecrane și în viața de zi cu zi. Eu sunt dr. Arina Ghionu, gazda din această seară, iar Filosofii este locul unde dezlușim mituri, discutăm adevăruri și învățăm cum să ne păstrăm zâmbetul sănătos. În această seară o avem alături de noi pe domnișoara dr. Claudia Frățilă, este medic colaborator în lanțul de clinici Dr. Ardeleanu și suntem tare fericiți să o avem alături. Bună, Claudia, și îți mulțumim că ne-ai răspuns pozitiv invitației. O primă întrebare aș avea pentru tine: de ce ai ales stomatologia și mai ales de ce ai ales protetica? Bună, Arina, îți mulțumesc pentru invitație. Vreau să spun că sunt foarte încântată să deschidem acest proiect împreună. Am ales stomatologia fiindcă este o meserie care îmbină știința cu arta. Protetica dentară este o provocare din cauza faptului că fiecare pacient este unic, iar munca noastră este să creăm soluții personalizate pentru fiecare pacient în parte. Noi reabilităm atât sănătatea dentară a pacientului, cât și frumusețea. Estetica acestuia, nu? Estetica, da. Cea mai mare satisfacție vine momentul în care se finalizează un caz, deoarece efectiv observăm cum pacientul își reia încrederea în sine datorită zâmbetului. Sunt sigură că indiferent de câte provocări întâlnești pe parcursul unui tratament, nu contează, datorită faptului că ai un rezultat frumos și că pacientul pe care l-ai tratat tu este foarte mulțumit de ceea ce a obținut. Într-adevăr, aceasta este cea mai mare bucurie pe care o am la sfârșitul fiecărei zile și mulțumirile pacienților care mi-aduc mare satisfacție. Hai să facem lucrurile puțin mai interesante și să vorbim despre mituri, despre adevăr și așa mai departe. De exemplu, vine un pacient și nu înțelege că pe noi ne interesează în primul rând să reabilităm funcțional și nu estetic. Pacientul vine strict pentru partea estetică. Cum facem și cum reușim să aducem pacientul în punctul în care să înțeleagă că funcționalitatea este mai importantă decât estetica? Da, este o întrebare foarte bună și știi că în fiecare zi, în momentul în care suntem împreună și colaborăm, mai ales la clinica din Giurgiu, avem această mare provocare. De cele mai multe ori începem prin a explica pacientului împreună cu oglinda pe care o dăm de fiecare dată în mână și încercăm să-i explicăm de ce și cum ar trebui să ne începem treaba pentru a ajunge în punctul mult dorit și anume să restaurăm întreaga cavitate orală. Și sunt sigură că îi expunem și toate riscurile neefectorii unei lucrări funcționale. Întâlnim foarte des pacienți care își doresc o estetică, un zâmbet foarte frumos, dinți foarte deschiși la culoare și mulți recurg la fațete, de exemplu. Dar sunt și persoane cărora le este frică să aleagă acest tratament pentru că își strică dinții. Fiind specialist în astfel de tratamente, ai putea să ne povestești puțin despre ce este vorba și dacă se strică sau nu dinții și care ar fi avantajele acestui tratament, dar și dezavantajele? Sigur, de cele mai multe ori când am un pacient care își dorește să-și pună fațete doar din cauza faptului că vrea dinții mai albi, dar acesta nu are probleme de sănătate dentară, de cele mai multe ori nu îi recomand să facă acest lucru și încercăm să găsim metode minim-invazive, să nu distrugem substanța dentară, să încercăm să realizăm totul fie printr-o albire dentară, ceea ce nu presupune deloc să invadăm structura dintelui, fie să folosim o metodă minim-invazivă. Ai putea să ne spui cum decurge o zi în clinica de stomatologie? Te vedem dimineața că vii cu zâmbetul pe buze, pornită pe treabă, ești foarte energică, plină de viață și mereu îți dorești să ai activitate, parcă nu obosești niciodată
și chiar se vede că îți place ceea ce faci. Da, într-adevăr, în momentul în care sunt în clinică, timpul efectiv zboară, nu simt deloc oboseală. Interacțiunea cu pacienții mi se pare diferită de la un pacient la altul. Poveștile fiecăruia... Claudia, de unde îți găsești energia de zi cu zi? Că, nu știu, ar trebui să știți, domnișoara doctor astăzi a lucrat 10 ore și acum suntem în fața dumneavoastră să vorbim despre tratamentele pe care le face și să ne spună de unde are atâta energie și cum reușește să facă față tuturor provocărilor. Claudia, să zicem că eu vin la tine și îți spun că îmi doresc să am zâmbetul mult mai frumos și mai strălucitor și că aleg varianta de fațete, am și nevoie de fațete și aș vrea să-mi spui care sunt pașii sau ce ar trebui să știe pacientul că o să facă la medicul dentist, prin ce etape o să treacă și cam cât timp durează acest tratament. Pentru fiecare pacient în parte, timpul și pașii sunt evident diferiți. Da. Vom începe în prima fază cu documentare a cazului. Trebuie să realizăm fotografiile dentare care mă ajută pe mine împreună cu echipa de tehnicieni dentari să avem un punct de plecare și să vedem unde vom putea ajunge. Pentru asta vom începe în primă fază cu pozele, așa cum v-am spus, și ulterior să facem și o scanare. Această scanare intraorală ne ajută pe noi să analizăm mușcătura fiecărui pacient, ocluzia în termenii noștri, și ulterior vom realiza un model cu varianta finală a zâmbetului. Cu acest model noi îl vom transpune pacientului în cavitatea orală și ulterior vom testa funcționalitatea, vedem exact mișcările de lateralitate pe care le folosim în masticație, fonația, de asemenea. Se asigură medicul că da, de vedere funcționare este totul în regulă. Da. Și aici intervine și pacientul care ne spune de cele mai multe ori dacă îi place rezultatul final sau dacă nu. Poate să și că își dorește modificări la nivelul unor dinți, se mai pot face modificări. Sigur, da, tocmai de aceea facem această fază, fiindcă de aici, practic, cum pornim, așa vom și ajunge și acesta este momentul în care pacientul trebuie să ne spună ce modificări își dorește pentru ca noi să le realizăm și în faza finală să nu mai avem nicio surpriză, ca să zic așa. Am înțeles. Și după ce pacientul a spus că este totul în regulă și că îi plac dinții, că așa vrea să aibă rezultatul, ce urmează? Practic intrăm în etapa de execuție. Pacientul se prezintă la mine, unde vom petrece împreună câteva ore. Trebuie să preparăm dinții pentru viitoarele fațete, adică, în termen popular, să-i șlefuim. Nu vreau să spun neapărat cuvântul șlefuit, fiindcă pacienții, în momentul în care aud cuvântul șlefuit, se duc direct cu gândul la TikTok, unde se prezintă cazuri din Turcia, majoritatea știm aceste cazuri, în care dinții sunt atât de șlefuiți și piliți, ca să spun așa, arată ca niște țăruși și majoritatea pacienților se tem de acest lucru și tocmai de aceea nu vor să ajungă să-i... Ca o paranteză, pacienții se mai tem de un lucru. Asta am întâlnit în cabinet. Se tem de faptul că ar trebui să scoate nervul, adică să devitalizeze acei dinți. Da, și lucrurile nu stau chiar așa și aș vrea să... Exact, puțin. Eu de cele mai multe ori aleg să scot nervul unui dinte doar dacă, nu știu, avem vreo carie foarte mare, pacientul are sensibilitate la nivelul acelui dinte și nu vrem să venim cu o coroană sau fațetă peste un dinte care este stricat, ca să spun așa. Atunci se indică scoaterea nervului. În celelalte cazuri, totul se realizează cu dinții vitali. Cu dinții vitali, într-adevăr. Și sunt cele mai fericite cazuri. Da.
băluiesc că cazuri sunt așa. Într-adevăr, după ce pacientul pleacă de la mine, în ziua respectivă poate să aibă un pic sensibilitate, este un lucru normal, dar în momentul în care vom termina și vom realiza lucrarea finală cu cimentarea, nu ar trebui să mai fie aceste probleme. Cel puțin eu până acum nu am întâlnit niciun caz. Da, sunt mulți pacienți care se și tem că vor avea o sensibilitate după finalizarea tratamentului. Este bine că ne-ai precizat că nu ai întâlnit astfel de situații ca se întâmplă lucrul acesta și din cauza faptului că e momentul în care facem acea scanare inițială și modelul despre care am vorbit. În momentul în care mă apuc să prepar dinții, să îi șlefuiesc, pe mine mă ajută această etapă, mock-up, termenii noștri, fiindcă putem să pregătim totul ghidat. Adică eu practic iau doar cât am nevoie să prepar, fără să intervin suplimentar adică suntem minim invazivi. Ok, acum sper că sunteți mult mai informați despre acest tratament și atunci când vă doriți un zâmbet mai frumos și aveți și nevoie de tratament protetic, să recurgeți la el. De unde această pasiune pentru stomatologie și de ce ai ales această ramură a medicinii? Pasiunea pentru stomatologie a apărut de când eram mică, deoarece mi-aduc aminte și acum. Cred că eram la vârsta, nu știu, undeva la 6 ani și evident a început să mă doară o măsea. Am mers la medicul stomatolog, unde a fost o experiență foarte plăcută, surprinzător, deoarece știam surprinzător. În zilele de astăzi, copiii, majoritatea, se tem de medicul stomatolog, nu au absolut deloc de ce să se întâmple lucrul acesta, fiindcă în zilele de astăzi cu anestezia și mai ales dacă medicul este înțelegător, tratamentul nu are cum să nu aibă succes. Și, cum vă spuneam, am mers la medicul dentist, a fost o experiență foarte plăcută și am început să fiu atrasă de tot ceea ce se întâmpla în cabinet. Ulterior au fost mai multe vizite și de aici a plecat oarecum această pasiune și așa am ajuns unde sunt astăzi. Foarte frumos să ai un vis la vârsta de 6 ani sau o dorință să-ți placă un lucru și să ajungi să-l faci mai târziu, este un lucru minunat. Înainte să te axezi pe protetică, poate când erai studentă, ți-ai fi dorit să faci altceva? Aveai un alt plan? Da. Planul meu dintotdeauna, de când am intrat la facultatea de stomatologie, a fost, și mă rog, m-am visat tot timpul să fac partea de chirurgie. Drept dovadă, am și mers către această parte, am specializarea de parodontologie, în cadrul căreia aș putea să fac și această parte chirurgicală, însă în momentul în care am luat contact cu prima extracție a unui molar de minte, mi-am dat seama că mi este foarte milă de pacient și că nu puteam merge mai departe cu această specializare, tocmai din cauza aceasta, nu știu, empatie foarte mare față de pacient. Ulterior m-am reprofilat, am zis că vreau să fac partea ce ține de frumos, ca oamenii să fie fericiți și încântați de rezultat și nu să-și aducă aminte doar de faptul că l-a durut, că s-a făcut anestezie, că a fost tăiat, că s-a scos dintele, că chestii de genul acesta. Oricum ești un medic norocos, pentru că pacienții la tine văd rezultatul final, chiar dacă au trecut prin mâna mai multor colegi, tu le vezi reacția finală și le vezi bucuria de pe față și automat îi vezi și cu zâmbetul transformat. Da, e într-adevăr o bucurie foarte mare, dar această bucurie se datorează și colegilor mei, fiindcă fără ei nu am fi putut să ajungem în punctul final. Dar uneori și colegii cred că și-ar dori să vadă reacția finală a pacienților. Pentru asta ne mai ajută filmulețele pe care le facem, testimonialele, fotografii. Da, exact. Da. Așadar, dragii noștri, dacă aveți întrebări, curiozități sau orice fel de întrebare, nu ezitați să ne scrieți în comentariile noastre, iar în următorul podcast veți primi răspunsurile. Puteți să ne urmăriți pe paginile noastre de socializare,
și puteți să dați like, subscribe și share. Vă mulțumim, iar eu îi mulțumesc invitatei noastre, Dr. Claudia Frățilu. Și eu îți mulțumesc, Carina, și sper să ne revedem curând. Și eu sper.